simt foarte în siguranță cu toate provocările pe care noi le avem și eu le am în acest domeniu, în condițiile în care știu că sunt în mâna lui Paul. Eu mă simt confortabil când știu că Paul s-a uitat peste un contract, când știu că el din când în când mai dă un mail, vezi că a apărut aia, ai grijă la aia, ne mai întâlnim și ne mai povestește niște spețe de ale lui care ne-ar putea afecta și pe noi. Asta îți dă un sentiment de siguranță și asta e principala așteptare a mea de la un avocat. Ideea asta de a avea propria firmă de avocatură și de a avea clienți mulțumiți a fost născută și a fost gândită pentru prima oară în facultate. A fost ca un vis. Pentru mine, fiecare dosar are o inimă. Da? Dacă tu nu intri în inima respectivă, nu poți transmite un giudice așa ceva. Tu, degeaba, tu înveți articolul cu tare. Giudice vrea înțelegere care sunt probleme. Paul asta face. E directul. Clar, dar atenție. Știe să se coboare pe înțelegerea ta, pe nivelul tău de înțelegere și să-ți explice toți acești termeni super specifici într-un limbaj în care tu pricepi, de fapt, care e procedura, ce înseamnă, de fapt, și asta este mare lucru. Clienții vor găsi în Los Paloyers o echipă de avocați tineri, pasionați de drept, care oferă o mare siguranță, sunt avocați predictibili din toate punctele de vedere, ca și soluții, dar și ca și costuri, și e important asta. Noi suntem predictibili și niște avocați care le vor oferi siguranța mandatului încredințat. Pe lângă sfaturile juridice, știe să evalueze și din alte puncte de vedere un contract și poate să spună și că, măi, e cam ciudat, hai să ne oprim aici, că nu-și are sensul discuția mai departe, ceea ce e binevenit un alt feedback pe un lucru de genul ăsta. Dacă lui are posibilitatea de dare toate dosare, eu îi dau toate dosare, ma non are spațiu. Asta e problema de vero. Eu le spun clar, Paul este în stare de... Spune-mi tu când e gata, pentru mine eu te dau tot. Suntem conectați la tot ce înseamnă site-uri și portaluri de informare juridică din Europa, urmărim modele de business, de avocatură din Europa, dar și din America. Suntem conectați întotdeauna la ceea ce este cel mai nou, ca și informație juridică pe plan național și internațional. Prin întrebările pe care le pune, simt că este ca un fel de coacher, da? Mă provoacă pe mine ca să gândesc altfel diverse soluții care poate aș fi lipit, aș fi stick acolo într-o idee fixă. Nu neapărat simpla cifră sau simplul număr al dosarelor câștigate va fi relevant în viitorul Los Paloyers, ci va fi relevant numărul de clienți mulțumiți, cu zâmbet, cu satisfacția de a fi îndrumați, consiliați, dirijați în mod corect, viabil, de către un prieten avocat. Cred cu tărie că firmele sunt făcute din oameni. Indiferent cum se numește firma, firma este făcută de oameni. Și oamenii sunt cei care duc în față numele unei firme. Partea umană vine și accentuează modul în care se implică. Bătălia se câștigă uneori cu elemente foarte puține, în pofida celorlalți care poate aveau un car de elemente. Asta ține strict de avocat și atunci partea asta de relație interumană este foarte, foarte importantă. Am aflat-o, mă bucur că l-am întâlnit pe Paul și cred că de aici încolo relația noastră o să ne prindă împreună extraordinar de mult timp. Los Paloyers trebuie să fie un etalon. Etalon pentru toate valorile pe care eu și colaboratorii mei încercăm să le promovăm. Siguranță, încredere și transparență.